Mă bucur să mă aflu în această zi specială alături de dumneavoastră. Totodată vreau să vă mulțumesc pentru invitația de a participa la semicentenarul liceului meu. Pentru mine, Colegiul Tehnic de Industrie Alimentară a fost un loc unde am găsit profesori dedicați, cu ajutorul cărora am reușit să-mi dezvolt cât mai mult bagajul de cunoștințe. Pe lângă cele învățate în anii de liceu, colegiul a reprezentat și o adevărată experiență de viață, deoarece acolo am întâlnit profesori și colegi de clasă, care ulterior mi-au devenit adevărați prieteni cu care păstrez legătura și astăzi. Pe această cale vreau să mulțumesc tuturor profesorilor mei pe care i-am avut la clasă și în mod special doamnei profesoare Irina Ciubotariu pentru devotamentul și determinarea ei de a face din noi oameni mari, în ciuda faptului că noi la clasă ne comportam ca niște copii. În încheiere, vă doresc să rămâneți neschimbați și să transmiteți aceste valori generațiilor viitoare. La mulți ani Colegiul Tehnic de Industrie Alimentară, la mulți ani elevilor, la mulți ani profesorilor. Liceul. Primii mei pași spre viitor. Anii de liceu au fost pentru mine cheia spre maturizare și cheia spre descoperirea dorințelor mele. Îmi amintesc cu drag și dor de orele de laborator, ore la care probele de analiza se transformau în micul nostru dejun și uneori chiar și prânzul. Amintiri sunt multe și toate sunt datorate colegilor mei minunați care au fost mereu inovativi. Cu ocazia aniversării, vreau să mulțumesc tuturor profesorilor care au fost dedicați în formarea noastră. Însă am mulțumiri speciale pentru cea mai dragă sufletului meu, doamna Maria Reuț, care a fost ca o a doua mamă pentru mine, mereu cu încurajări și îmbrățișări la purtător. Sunt mândră că am făcut parte din colectivul elevilor de la Colegiul Tehnic de Industrie Alimentară. 50 de ani. 50 de ani înseamnă o viață, însă viața acestui liceu reprezintă mai multe vieți. Sala 18, etajul 1, banca de la geam. Anii de liceu au fost pentru mine tranzitarea din copilărie către adolescență, dându-mi practic oportunitatea de a mă bucura de încă o vacanță până să fiu un adult cu responsabilități depline. În acești minunați 4 ani, respectiv din anul 2003 până în anul 2007, am avut plăcerea și norocul să cunosc nenumărați profesori minunați care au dat dovadă de cea mai mare înțelegere și răbdare cu noi, așa ziși, viitorul țării. Țin să le reamintesc pe domnul profesor de chimie Tiv Găbaicu, un domn plin de seriozitate și cu un chip asemănat unui domnitor de țară, care la prima sa lecție a transmis clar: cine nu va reține numele sau nu va învăța până la sfârșitul lunii tabelul Mendeleev, va rămâne corigent la bateria mea. După cum se vede, n-am rămas corigent la chimie și au trecut aproape 20 de ani. Cu acest prilej, urez Colegiul Tehnic de Industrie Alimentară, Suceava, și colectivul său de profesori la mulți ani, multă sănătate, succes, împliniri și să ne auzim la centenar. Bună ziua, mă numesc Diana Popovici și am făcut parte din generația 2016-2020. În primul rând, vă mulțumesc că m-ați ales și v-ați gândit la mine ca fiind drept un absolvent de succes, care până în prezent este mândru că a avut mentor și cadre didactice, de la care a învățat ce este bun, corect și, cel mai important, a învățat să fie om cu toți oamenii. În al doilea rând, trebuie să menționez faptul că despre anii de liceu aș putea scrie un întreg roman frumos, dar voi încerca să rezum succint întrebările primite. Anii de liceu au reprezentat pentru mine perioada de formare ca om, formarea caracterului și a personalității mele. Aici am obținut titlul de Miss Boboc și sunt mândră de acest lucru pentru că am căpătat curaj și ambiție atât la învățătură cât și la activitățile practicate. Aici am întâlnit cei mai frumoși prieteni și colegi, iar împreună am învățat să fim uniți cu spirit de echipă și, bineînțeles, spirit în a face năzbâtii. Mulțumesc tuturor cadrelor didactice pentru că au avut un rol important pentru mine, dar persoana dragă mie, care mi-a fost atât doamna dirigintă și totodată ca o mamă, este doamna profesoară Lupan Cristina, pe care o prețuiesc și îi mulțumesc pentru toate încurajările, sfaturile și învățăturile date, dar mai ales pentru că a știut să fie, permiteți-mi, prietena noastră a clasei, a mea. Au existat multe momente amuzante, dar pe unul trebuie să menționez pentru că a fost și rușinos totodată. Făceam pregătire pentru materia de bac la geografie cu doamna profesoară Vesana și a adresat o întrebare despre vânturile specifice Europei, iar eu cu încredere și siguranță am răspuns: fiordurile, doamna profesoară.
Mă bucur că am studiat la acest liceu, sunt mândră pentru câte am învățat și unde am ajuns și doresc ca sloganul CTIA e școala mea, lupt pentru ea va exista, să nu fie uitat niciodată, să fie prețuit în inimile tuturor care au trecut pragul acestei școli. La mulți ani! Ce au reprezentat pentru mine anii de liceu? Pentru mine anii de liceu au reprezentat perioada mea de creștere personală, unde m-am dezvoltat atât mental cât și emoțional. Au reprezentat evoluția mea spre maturitate, unde am învățat foarte multe lucruri, cum ar fi ce este iubirea, ce este prietenia, ce este respectul, munca în echipă, dar totodată ce este trădarea, ce este ura și dezamăgirea. Un profesor care ți-a rămas în minte și în suflet. Pot spune că majoritatea profesorilor mi-au fost dragi și m-am înțeles bine cu ei, doar că doamna Reuț mi-a fost cea mai dragă încă din clasa 9. Este o persoană deosebită și un profesor extraordinar care m-a ajutat cu orice problemă și m-a încurajat mereu. Moment amuzant de liceu. Și putea spune în clasa 9, când am închilit toată clasa după ce am sărbătorit 8 martie, a aflat doamna dirigintă, ne-a întors pe toți la școală și săptămâna următoare a făcut ședință cu părinții. Și un mesaj pentru semicentenarul CTA, a dorit să spun felicitări profesorilor actuali, cât și foștilor profesori care au contribuit la dezvoltarea acestui liceu și au format mii de tineri de succes, oferându-le o educație bună, dar totodată felicitări și elevilor care au trecut prin acest liceu și l-au pus într-o lumină bună. La mulți ani CTA și numai bine!